locul în etapă de campionat. Echipa noastră va juca vineri de la ora 14 în deplasare la Steaua 2. Alături de mine se află antrenorul principal, domnul Nicolae Dică, și jucătorii George Cotigă și Leonard Manole. Nic, câteva cuvinte despre meci, apoi băieții și întrebări. Întâlnim o echipă bună, Steaua 2, pe teren propriu joacă bine, cu jucători foarte mulți de la echipa mare, chiar dacă sunt tineri, sunt jucători care au apucat să debuteze în Liga 1 și ne așteaptă un meci greu. Sunt jucători care fac diferența, pot să facă diferența în ultimii 30 de metri, jucători de calitate. Mai au și 2-3 jucători cu experiență, Mitea, Dan Popescu și Chitoșcă, care regulat au venit la echipa a doua. Dar noi trebuie să fim pregătiți pentru acest joc, 100%, și să reușim să câștigăm jocul, pentru că este foarte important să terminăm acest tur de campionat la diferența pe care o avem în acest moment de 9 puncte. George? Ne așteaptă un meci greu, după părerea mea. Eu zic că o să fie unul dintre cele mai grele meciuri pe care le-am avut până acum. Au în componență jucători care au jucat prin Liga 1 și sunt fotbaliști tineri și foarte talentați. Pentru mine e un joc pe care îl aștept și îmi doresc foarte mult să joc contra lor, pentru că au echipă bună și îmi plac jocurile astea cu echipele mai bune. Sunt și Steaua 2 București și noi vrem să ne impunem în acest joc și să rămânem la aceeași distanță de puncte. Dacă se poate să ne și distanțăm, ar fi cât mai bine, dar dacă nu, să rămânem la cele 9 puncte pentru a avea o vacanță mai liniștită. Leu? Pentru mine va fi și primul meci, va fi unul foarte greu, cu ambiții foarte mari. De câte am înțeles, și terenul este foarte greu acolo. Vor fi și jucători de la echipa mare. Eu sper și noi sperăm cu toții să venim cu cele 3 puncte. Leo, pentru tine îmi lăsăm așa că un nou început acum la SCM și nou început o perioadă mai agitată pentru tine. Da, n-a fost o perioadă foarte bună pentru mine în ultimul timp. Nicu m-a convins să vin aici și sper să fac o treabă cât mai bună și să ajut echipa și să ne îndeplinim obiectivul. Poți reintra de acum? Sau? Da, sunt apt. Pentru voi băieți, când aveți, nu știu, 8-9 puncte în față, apare un pic relaxarea sau priviți cu aceeași intensitate fiecare parte în parte, fiecare joc din campionat? Inevitabil ești puțin mai relaxat, dar nu cred că s-a pus problema niciun meci la noi să fim relaxați. Ați văzut și voi meciurile și de acasă și se întâmplă în viața oricărei echipe să mai faci cât un egal. Treaba asta trebuie să mă ocup eu, să-i țin în priză. E un pic dificil să... Normal că este greu, dar încerc să-i țin în priză mereu, să-i țin cu picioarele pe pământ, pentru că mereu am spus-o, deocamdată nu ne-am îndeplinit obiectivul, mai avem mult de muncă până a ne îndeplini acest obiectiv de a promova în Liga 2 și până în momentul când îl vom îndeplini trebuie să fim modești și să muncim în continuare la fel de mult cum am făcut-o până acum și să avem aceleași rezultate pozitive. Iar dacă se menționează diferențele de 8-9 puncte la final de tur, te preveniți atunci la echipă jucători pentru sezonul de Liga 2 de la anul, să construiești oarecum echipa pentru sezonul viitor? Asta ar mai fi schimbări mari în echipă? Nu, schimbări mari nu vor fi în echipă, dar am în minte să aduc 2-3 jucători care au mai evoluat la Liga 2, Liga 3, pe care eu i-am urmărit în ultimul an de zile, pot să spun, și sper să reușesc să-i aduc. Dacă Indiana e prima ofertă la echipă de Liga 1, nu știu, de la un caz... Deocamdată sunt la Pitești, am contract cu această echipă, nu am în gând să plec în momentul de față, pentru că mă simt foarte bine aici. Am venit cu gândul să reușesc să duc această echipă în Liga 2 și îmi doresc să rămân aici să-mi îndeplinesc acest obiectiv. De ce nu fi Liga 1? Bineînțeles. Depinde foarte mult numai de mine. Depinde și de cei care sunt în conducerea clubului, ceea ce își doresc dânsii și vom vedea ce va fi. Important e să obținem primul pas acesta de a promova în Liga 2. Apoi vom vedea ce va fi. Poate juca și Leonard, mai sunt și alte probleme, să zicem, sau ești mai liniștit acum? Da, Leo este bine în momentul de față. Problemele doar
Barâcă, care este, Baracă îi spun eu, care este suspendat pentru că a luat cartonaj roșu la juniori. În rest, nu avem probleme. Sunt din ce în ce mai multe discuții, iată că primăria, autoritățile locale, SPROE și așa mai departe și-au dat mâna, vom avea asociații la Pitești. Cum vedeți voi, trei? Pentru noi e un lucru bun, zic că nu, ne-am bucurat dacă s-ar întâmpla asta, dacă lumea ar începe să vină în număr cât mai mare la stadion și ne-am bucurat să îmbrăcăm din nou tricoul FCA, deci să fie stema aceea pe piept. Va fi un lucru bun pentru toți oamenii din oraș, este un lucru extraordinar că vom îmbrăca din nou tricoul cu vulturul. Cel mai important este să ajungă până la urmă să reușească să ia brandul. Important ar fi ca lumea să vină la stadion, important este ca noi să avem rezultate, ca lumea să vină cu plăcere la stadion, să putem să-i facem fericiți în weekenduri pe acești oameni care într-adevăr iubesc fotbalul și eu sper ca din anul următor să întâmple ceea ce s-a discutat în ultimele zile cu cei din conducere și celelalte persoane care vor să se implice la club. Important este ca noi să avem fotbal în Pitești, pentru că Pitești au dat fotbaliști întotdeauna către echipele puternice din România și către echipa națională și ar fi păcat ca Piteștiul să nu aibă o echipă în Liga 2 sau chiar în Liga 1. Și cu atât mai bine ar fi dacă s-ar numi Fecialiș. Alte întrebări? Da. Vă mulțumim!